Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Felicia Moga, bine v-am găsit la subiectul zilei. Vorbim astăzi despre jocurile de societate, mai exact despre Campionatul Național de Carcason, etapa locală Târgu Mureș, organizat la noi aici în oraș, sâmbătă, în data de 25 mai, de la ora 11. Dar despre ce înseamnă acest joc și mai ales care sunt jocurile de societate preferate de Târgu Mureșeni și nu numai, vom vorbi așadar în minutele următoare. Alături de mine în studio se află domnul Valici Lehel, organizator al etapei locale a Campionatului Național de Carcason, și Mihai Ungureanu, participant și câștigătorul Campionatului Național din 2012 de Carcason, participant chiar și la mondiale, câștigătorul locului 8 la mondiale. Bună ziua și bine ați venit la noi în studio. Bună ziua. Așadar, un joc de societate, putem să-l numim Carcason, dar aș vrea să ne lămuriți un pic ce este cu acest joc, cum de se organizează o etapă locală și chiar un campionat mondial pe acest joc. Foarte puține știu despre jocurile de societate în Târgu Mureș, însă sunt foarte multe la care deja sunt campionate mondiale. Ar fi coloniștii din Catan, ar fi Carcason, ar fi multe, fotbal de masă chiar, în care avem și campion mondial în Târgu Mureș. Sunt foarte multe jocuri care deja au ajuns la campionate mondiale, doar că la noi încă nu se prea știe de aceste jocuri. Dar, cum spuneam, se organizează etape locale chiar în această săptămână, la sfârșitul acestei săptămâni, și vă întrebam ce înseamnă acest Carcason, cum se joacă el. O să-l rog pe colegul să dea chiar un zoom aici pe masa noastră, avem câteva piese și să începeți așa să ne explicați ce presupune acest joc. Trebuie să construim un oraș Carcason, care e un fel de, haideți să zicem, un domino, din care sunt niște cărți așa mici, în care fiecare carte are diverse modele, de exemplu o biserică, drum care are și o parte din cetate, două bucăți de cetate, și în așa fel trebuie ca fiecare jucător are pe tură merge, și așa fel trebuie construite încât eu aleg o carte și trebuie să fac ca la domino, să puște cu cealaltă carte de undeva deja pe... Da, să construim un teren. Și în momentul în care am reușit să pun o carte jos, pot să ocup acel teritoriu dacă deja nu este ocupat. Dacă îl pun acum aici, verdele intră în avantaj, dar eu ar trebui să-l pun undeva să-mi fac eu o nouă cetate și atunci l-aș pune aici, acum tot eu sunt verdele, și construiesc o altă cetate. Trebuie și punctele, să se potrivească. Da, aici se potrivește, cele două părți verzi sunt. Deci, nu știu dacă se poate vedea exact. Și fiecare carte construită poate să aducă puncte. Drumul aduce câte un punct pentru fiecare carte, biserica aduce, dacă este înconjurată cu toate cărțile, dacă ar fi înconjurat, așa, ar aduce 9 puncte fiecare, și la final, când se termină toate cărțile de pe masă, se adună punctele și cine câștigă. Și despre câți jucători vorbim? De câți e nevoie pentru a juca acest joc de societate Carcason? În concurs se joacă 2 jucători. Însă, în momentul în care nu ești în concurs, poți juca până la 5 jucători. Până la 5 jucători pentru acest joc. Și în etapa locală, cum vor juca? Câte 2 sau cum se va întâmpla? Câte 2, da. Deci, aceste piese ce sunt? De deasupra vorbesc. Nu știu, omuleți. Sunt, de fapt, nu știu cum le zice exact. Meeple este o denumire pornită de la My People, vine și le spune Meeple, și o denumire care a pornit de la jocul Carcason și a ajuns la toate jocurile de societate să se spună la fel. Mihai, știu că tu ai fost, și cum spuneam în deschiderea acestei emisiuni, ai participat și ai câștigat locul 8 anul trecut chiar și la campionatul mondial de Carcason. Da. E diferit campionatul acolo față de o etapă locală? În ce diferă? Cum se joacă? Ca și regulament de joc este exact la fel ca la etapa locală și națională de la noi.
și ca nivel de joc, hai să zic cu locala nu, dar cu etapa națională, jucătorii de acolo nu erau mai buni decât jucătorii de la noi. Ceea ce, sincer să fiu, m-am mirat. Deci la noi s-a făcut o selecție, dar acolo când ai ajuns, jucătorii nu erau atât de străluciți. Dar la noi s-a făcut, nu știu exact câte etape locale au fost anul trecut în țară, dar au fost pe la 20, cred, în țară, cu câte minim 20 de participanți, să zic, și la național au fost 40 ceva sau 60 ceva de participanți. Deci a fost o selecție totuși din câteva sute de oameni. Unde a avut loc acest campionat? Local am avut în Târgu Mureș, naționala s-a ținut la Brașov și mondialele se țin în fiecare an la Essen, în Germania, la cel mai mare târg de jocuri din lume. Înainte să vorbim despre acest târg foarte, foarte mare și o să ne spuneți ce fel de jocuri se mai joacă acolo, vreau să vă întreb, din curiozitatea mea și probabil și telespectatorii care ne urmăresc, este sau nu este un joc pentru copii? Pentru că vorbim de jocuri. Când se transformă un joc într-un joc pentru adulți și de ce îl jucați voi? Eu aș întreba altceva. Cine se mai simte copil? Se joacă. Deci dacă luăm puțin că sâmbătă, duminicile, acasă te joci remi, te joci, nu știu, poker, domino, Monopoly, acestea sunt jocuri pe care noi le jucăm la club. Ne jucăm împreună, deci venim și ne întâlnim acolo, socializăm și jucăm indiferent de vârstă. Deci nu contează vârsta. Avem oameni care vin la 60 de ani, avem copii de la 8-9 ani, nu contează vârsta. Deci și cei de la 60 de ani sunt tot copii. Eu mă simt copil. Tu de ce joci, Mihai? Îmi place. Este alt și motiv. de cât timp? De cât timp joci? Jocuri de societate, bine, cu cărți și remi și așa joc de când mă știu, dar jocuri de societate moderne, cum e Carcassonne, joc de 4-5 ani, să zic. Și la campionat am participat, cred că de 3 ori la național. La aceste campionate se câștigă și bani? Sunt punctele aduc și sume importante de bani sau e vorba doar de participare, de competiție, probabil mai mult? Mai mult competiție, bani nu prea se câștigă și nici nu promovăm ideea de a câștiga bani, pentru că atunci deja devine o bătălie mult mai dură și noi dorim să rămânem în zona în care oamenii se joacă de plăcere. Nu ca să facă profit, exact. Și ar deveni atunci o afacere mai degrabă. Ar deveni o bătălie între ei și o ură și atunci nu mai este joc. Cum reușești să câștigi? Am înțeles că ai luat locul 8 la mondiale și la etapa locală și în campionatul național ai fost pe primul loc, dacă bine am înțeles. Da. Cu ce ești mai presus față de ceilalți? Cum reușești să-i învingi? Am fost și inspirat, să zic, ca să nu zic. Jocul în 5 jucători, să zic, că merge de la 2 la 5 jucători, depinde și de noroc, dar în 2 jucători depinde foarte puțin de noroc, e mai mult de inspirație și de experiența fiecăruia. Eu vreau să cred că din primii 5 clasați pe țară, să spun, am fost cam la același nivel toți. Deci n-am fost cu nimic mai bun decât ceilalți, pur și simplu am avut o zi mai bună. Ceea ce e important însă este jocul se învață în maxim 5 minute. Și dacă noi am avut la faza locală anul trecut persoane care au jucat 2-3 zile înainte jocul, au venit la Cluj, au jucat și au venit la faza locală. Și au avut chiar clasări bune. Deci nu poți să zici că e un joc greu, că trebuie să nu știu ce strategii sau e un șah. Nu e șah. E un joc la care te distrezi și eventual normal poți să și câștigi. Despre șah se spune că este un joc al minții. Aici putem vorbi? Ne dezvoltă în vreun fel? Da. Da. Toate jocurile până la moment au strategii, trebuie să cunoști totuși jocul. Sunt, nu știu exact câte cărți, dacă le știi pe fiecare, știi aproximativ cam ce carte poate să îți pice în următorul pic și normal că atunci îți faci strategii. Eu știu că dezvoltă mințile la copii foarte mult, pentru că ei deja văd altfel. Foarte repede țin în minte ce cărți sunt jos, ce să joace și foarte mulți învață engleză din aceste jocuri, pentru că nu toate jocurile sunt traduse încă în română și atunci ei învață engleză. De exemplu, fiica mea a învățat engleză, sau a început să învețe engleză din joc de cărți. Cum putem învăța engleza printr-un joc de cărți?
Fiecare, bine, în aceste cărți fiecare carte avea descriere în limba engleză specifică cărți și trebuia să citească și citind, automat ea învăța engleza și normal că după un timp deja știa acele cuvinte și foarte mult o ajutat și la gramatică, pentru că erau chiar cărți care printr-un sau un ori diferea textul și era foarte important să le observi. De exemplu, sunt alte jocuri de observație cu forme geometrice în care trebuie să joci foarte rapid și trebuie să fii foarte atent la două forme geometrice diferite și atunci să reacționezi. Deci dezvoltă și mintea, nu numai, hai să zicem, puterea de concentrare, atenția sunt dezvoltate prin aceste jocuri. Haideți să revenim puțin la campionatul național de Carcassonne, etapa locală Târgu Mureș, care, cum spuneam eu la începutul emisiunii, începe sâmbătă, 25 mai de la ora 11. Unde are loc? În Târgu Mureș, fără să dăm nume, pentru că știm că este o societate privată, dar și ce se va întâmpla acolo? La ce vă așteptați? Ne așteptăm aproximativ la 20 de jucători, cei care au mai jucat Carcassonne sau respectiv cei care mai au timp să vină să învețe până sâmbătă. E un club de, nici nu știm cum să numim, cafenea, club. Dacă zicem club, oamenii cred că batem către cluburi de muzică, de distracție unde se destrăbălează. Nu, e cum sunt și cluburile de bătrâni, de exemplu, unde vin și joacă remi. La fel este și club unde te joci jocuri de societate. Că poți consuma o băutură, asta e altceva, dar vii să te joci, de fapt. Și vii să te distrezi ore întregi. Deci, în fiecare zi de la 5 suntem deschiși și până ce oamenii se satură de joc. Așadar, dacă nu vrem să mergem la cinema sau nu vrem să cheltuim foarte mulți bani în oraș, putem să alegem un astfel de local unde, alături de prieteni, pentru câteva ore ne destindem și ne jucăm, să zic așa. Vă întrebam de campionatul național și îmi ziceați undeva la 20 de jucători, cam așa. Regulile au fost deja stabilite? Se mai pot înscrie oamenii? Nu, se mai pot înscrie și în ziua în care este concursul. Deci nu este obligatoriu. Noi n-avem să știm cine n-a mai jucat în alte orașe sau joacă Carcassonne acasă fără ca noi, de exemplu, să știm, sau el să știe de club. Și atunci, normal, că dacă vin, se pot înscrie. Deci nu avem un număr limită. Ne așteptăm aproximativ 20 de persoane, probabil undeva la 30 am putea să facem. Cam câte locuri aveți? În jur de 40. În jur de 40 de locuri, deci cam aproximativ 20 de echipe se vor forma, care vor juca... Ar putea fi. Ar fi frumos. Ar fi foarte frumos. Vorbeați de mai multe jocuri. Cam câte jocuri de societate se joacă aici la noi, în Târgu Mureș? Noi avem deschis aproximativ 200 de jocuri. Acum vă întrebați, la ce pot fi atâtea jocuri? 200. Sunt 60.000 de jocuri în lume și sunt cafenele unde sunt 6.000 de jocuri deschise. Deci... Și să menționăm, nu sunt jocuri electronice. Nu sunt. Deci nu avem treabă cu calculatoare. Avem un PlayStation, de așa, câteodată mai jucăm cu noi fotbal pe el și alte jocuri, dar încercăm să ne jucăm pe masă. Deci, jocuri, de exemplu, cum aveam mai de mult Daci și Romanii, jocuri cu soldăței, ele vin nepictate, trebuie pictate cu mâna și sunt cam așa mărime și la orice mic detaliu trebuie să fii atent, le pictezi, după aceea te joci cu ele, cum am jucat cu indienii și cu cowboy mai în copilărie. Sunt jocuri fotbal de masă, unde am mai menționat că avem campion mondial la fotbal de masă. Cum era, tipul Ceaușescu era jocul de fotbal, același joc. Avem, hai să zicem, Monopoly nu prea poate s-a mai plictisit lumea de Monopoly. Monopoly era mai de mult cec bunul gospodar. Încerc să fac comparații ca să vadă mulți că de fapt acele jocuri au existat și mai de mult, doar că acum se numesc altfel și... S-au mai dezvoltat, probabil, s-au mai modernizat între timp. World of Warcraft, jocul de cărți, jocul de board game, sunt multe, coloniștii din Catan, ce jocuri așa, Urzeala tronurilor, dacă tot e la modă acum, Spartacus,
sunt multe jocuri. Dar se întâmplă ca oameni, nu știu, cu funcții importante, fără să dăm nume, ci poate o meserie. Acum, Mihai, tu te-ai mai întâlnit cu astfel de oameni, probabil de-a lungul timpului. Dă-ne tu un exemplu. Oameni care poate îi vedem în halat sau, nu știu, foarte serioși, doctori importanți sau au funcții importante în viața de zi cu zi și se întâlnesc în aceste cluburi de societate, să zic așa. Avem și avem fost ministru care a jucat fotbal de masă. Deci sunt astfel de oameni care, în momentul în care nu renunță, zic, ajung acasă. Chiar, care joacă la noi. La ce folosesc? Am vorbit despre dezvoltarea atenției, a concentrării. La ce mai folosesc aceste jocuri și ce le recomandați, în primul rând, părinților? Pentru că, din câte am înțeles, se joacă de la cele mai mici vârste până la 60, 70, scap de stres, în primul rând. Deci e o metodă de a uita de lumea reală și te a pune într-o altă lume a jocurilor. Și să știi că foarte mulți intră în acea lume. Deci sunt jocuri de roleplay, nu știu acum exact cum să traduc, în care este un povestitor și restul trebuie să facă ceea ce zice povestitorul și intră în personaje de gen lup sau, nu știu, vrăjitor sau astfel de personaje. Deci intri în lumea aia și sunt foarte mulți care vin la joc și uită de ceas, se trezesc pe la 10-11, wow, cât e ceasul? Deci mai sunt aici, trebuie să mă duc. Deci uiți de tine total. Deci e o altă lume. Nu pot să explic așa. Trebuie să ne spună și Mihai, din experiența lui, pe tine cum te-a schimbat? Pe mine, eu zic foarte important la jocurile astea că, față de jocurile pe calculator, de exemplu, e interacțiunea directă cu alți oameni. Bun, sunt și câteva jocuri care se pot juca de unul singur, dar nu, majoritatea sunt de la 2 la 4, 5, chiar și 10, 15 jucători. Este Werewolf, merge în 18 și este și o variantă care merge în 60. Da. Deci nu, se poate cu Mafia, dacă știți Mafia. Ideea principală e cu interacțiune cu alți oameni și cu prietenii, prin joacă, cunoști altfel decât ești tu până în momentul ăla. Și foarte important, jocurile, toată lumea zice jocurile sunt pentru copii, nu numai pentru copii. Remi joacă și bătrâni în parc, se joacă la orice, și cărți, se joacă la orice vârstă. Nu, jocurile sunt pentru toată lumea și sunt jocuri, într-adevăr sunt jocuri pentru copii și sunt jocuri pentru toată lumea. Carcassonne, de exemplu, e un joc de la 8 ani la 100, la oricât. Nu are o limită superioară. Avem un joc, de exemplu, scuze că te întreb, Saboteur. Dacă te uiți la cărți, sunt niște pitici, haioși desenați, zici că e pentru copii 5, 6, 7 ani. Să vezi ce se distrează oamenii de vârstă, 30-40 de ani sau, de exemplu, Dixit-ul. Iar sunt niște desene pe care trebuie să le ghicești și să dai niște elemente din desen care restul să ghicească care carte a fost a ta, care sunt de fapt niște picturi, dar foarte copilărești desenate. Și zici că sunt unele jocuri de copii, dar nu sunt neapărat. Mihai, tu îmi povesteai la un moment dat că ai fost, atunci când probabil ai participat la campionatul mondial din Germania, la un târg al jocurilor de societate, unde spuneai că erau 10.000 de astfel de jocuri de societate. Ce te-a impresionat pe tine? Povestește-ne. În primul rând, mărimea. Este cel mai mare târg de jocuri din lume și media de vârstă m-a impresionat. Cred că eram printre tineri acolo. În Germania, jocurile de societate sunt foarte răspândite. Probabil au cea mai mare piață din lume de jocuri. Și erau oameni de la 30, 40, 50, 60 de ani, bun, erau și copii, normal, erau și copii, dar erau oameni care se jucau, stăteau la fiecare editură de jocuri de societate avea stand și erau mese pe care se puteau juca jocurile noi, jocurile vechi, și stătea lumea la coadă la mese să joace cele mai noi apariții sau... Știi și tu câteva astfel de noi apariții? Care sunt cele mai noi jocuri pe care poate vreți să le aduceți și la clubul de societate din Târgu Mureș? De exemplu, sunt 3 care acum se cam caută. Ar fi Urzeala Tronurilor, care acum a apărut și în varianta română. Ceea ce e poate bine de zis că încep să apară jocuri în limba română aduse din afară, ceea ce este foarte bine, pentru că totuși altfel citești regulamentul în limba română decât în engleză și asta înseamnă că deja și cei de afară știu că la noi începe să se dezvolte această piață. Sunt traducerile și distribuția lor pe piața din România este făcută de români, nu de
Sunt tot așa pasionați ca noi, care au văzut o idee și au început să traducă jocuri din afară, să cumpere licență. Și atunci revin la întrebarea mea, deja vă gândiți la aducerea unor jocuri? Avem. Deci avem și magazin unde... Mai noi? Deci cam toate jocurile care apar. Deci acum a apărut de o săptămână ăsta Maiaș. Tzolk'in, calendarul Maiaș, da. Și deja l-avem. A apărut Spartacus, l-avem, apare extensie la Spartacus. Multe jocuri care apar noi și sunt de top, automat apar și la noi. Există anumite reguli care trebuie respectate într-un astfel de club de societate, să zic așa? Există restricții? Asta vă întreb. Ca orice locație trebuie să existe niște regulament. Avem și noi un regulament intern. În primul rând, chiar ți-am zis înainte că la noi toți se tutuiesc. Deci, inclusiv dacă ești de 8 ani sau ești de 60 de ani, la noi toți ne tutuim pentru că altfel interacționăm. Deci deja devine o prietenie și dacă vezi două grupuri care vor să se apropie, nu poți să zici bună ziua și ce mai faceți. Există deja o distanță foarte mare. Da, da. Și atunci oamenii dacă vin, ei trebuie să știe că toți acolo sunt la fel și pot să interacționeze și să devină prieteni de fapt. Și atunci de asta am introdus această regulă de tutuire. Mai sunt niște reguli, de exemplu, unii vin să închirieze jocuri. În mod normal avem regulament în care doar cei care sunt membri de club pot să închirieze jocuri. Și sunt niște regulamente fără fumat, deci asta e în primul rând și cred că e foarte important. Extraordinar de important, pentru că în cele 4-5 ore în care cineva ar sta jos la o masă, cred că ar fuma. Da. Cred că un pachet nu i-ar ajunge, un pachet de țigări și nu este tocmai recomandat, ca să zic așa, încurajează un astfel de loc dacă era așa. Mai sunt mici reguli care le găsesc la... Deci nu se fumează deloc. Nu. Extraordinar de interesant. Referitor la calculator, spuneai, Mihai, la un moment dat că pentru părinți este ceva extraordinar. Își pot aduce copiii la acest club de societate, nu îi costă mare lucru și îi țin departe de calculator, poate chiar de site-urile de socializare și învață să socializeze în realitate, să zic așa, față în față. Cum se întâmplă? Povestește-ne astfel de cazuri. Păi, sunt și jocuri mai ușoare pentru copii, sunt... de exemplu, Găinuța Bucăcașa. Deci, e un joc pentru vârste de 6-8 ani, merge chiar și în grădinițe, în care sunt niște cartonașe pe care trebuie să le memoreze jucătorii, pe care fiecare are câte o găinușă și în mijloc sunt alte cartonașe care trebuie să le întoarcă fiecare câte un cartonaș și să vadă unde anume unde e cartonașul pe care el stă și are în fața lui alt cartonaș. Și atunci poate să avanseze și la ei deja și la vârste mici deja apar competitivitatea la copii. E un joc de memorie și la jocurile de memorie, în general, suntem surprinși că copiii ne bat de nu ne vedem. Au memoria mult mai bună decât adulții, copiii. Extraordinar de interesant. Nu mi-ai spus de Germania, dacă te întorci când vii acasă de la acele târguri extraordinare cu foarte multe jocuri. Cam câte jocuri ai acasă? De la târg am venit cu 13 jocuri, am și avut noroc cu niște prieteni din Oradea care au avut loc în mașină. Cât de mari sunt? Păi asta e o cutie relativ mică, să zic. Deci sunt de mărimea asta, dar mai pătrate, să zic, majoritatea. Așa? Eu acasă am vreo, nici nu știu exact, 60-70 am în colecția mea. În creștere, în continuu, că nu cred că mă pot lăsa. Și în ceea ce privește dezvoltarea persoanelor din jurul vostru, cam câți prieteni aveți după ce ați început să jucați aceste jocuri de societate? Mulți. Deci nu mai puteți să-i numărați pe degetele de la o mână, că sunt... Da, păi mulți... De obicei, dacă vii la un astfel de club, revii. Deci nu vii odată. Avem concursuri săptămânale de cărți de Magic. Sunt cei care deja de 3 ani, fiecare săptămână sunt, fiecare vineri sunt la noi.
Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Din păcate, timpul nostru s-a scurs și a ajuns la finalul ediției de astăzi. Cum vă spuneam, sâmbătă de la ora 11 are loc aici la Târgu Mureș campionatul național de Carcason, etapa locală, în centrul orașului, într-un club de societate. Nu vă putem spune numele, dar cu siguranță probabil ați auzit deja de el. Vă dorim multă baftă și să mai auzim de acest Carcason și despre jocurile de societate. Să auzim. Doamnelor și domnilor, ediția de astăzi a emisiunii Subiectul Zilei se încheie aici. Ne revedem în câteva minute la observație.